Focă? Da, bine, mă, uite. Focă, ce pute așa, ciclu cu mușdei? Ți-ai beșit? Nu, Ai plâns cu ochiul maro? nu. Ai dat alarma la chiloți. Ignoră-l, ignoră-l, ignoră-l. Ceva ai făcut, căpute! Putem mătii. Asta duhnea, urdă coclită. Ce ai, urâtă scârboșenia, dracu. Focă, ce uterul meu e mizeria asta? N-am idee. O ducem în laborator și vedem. Du-o de aici că vomit. Ai țâșnit! Mediocrule, nu pot singur. Eu trag, tu împingi. Tragi tu lubunul tău cu pe nas, că eu, nothing. Da. Ce zgâți faci, Focă? Aci pute de sare lanțul de la biță și tu dai mesaje? Sun să-ți comand o pereche de c***e. Ce, fraiere? Crezi că nu mă ține să împing piftia asta? Îi f*** un șpiț în ureche de tot împrăștiu pe aci. Cum să nu? Fii pregătit să tragi. Muți pe făta, scârbofleașcă. N-ai cum să-i dai smecta, că se regenerează. Da, mi-ar trompi încă o p***, că am găsit soluția bună. Tu ești într-adevăr special. Focă, dă-mi repede un sac de apă. N-am, dar poți face dansul ploii. No, asta da idee. Fii atent, Focă, ca un șoim, ca un șoim. Trompi strângete de ouă, dă să plouă, dă să plouă, dă nejectul tău de rouă, dă să plouă, dă să plouă. Incredibil. Acum testăm că mâzga e dizolvată. Privește partea luminoasă, măcar nu mai pute. Ce dracu? Ai dat alarma la chiloți.